Să salutăm cu respect Poliția Română. 2, 10, 10. Diferența. 2014, 20 CM Records, Ombladon, a.k.a. Bodega. Ia zi, hai! Se deschide cerul și o voce care îmi place. Zice, haide drace, pune pipă, trage. Garda nu ne lasă în pace și totuși nu stăm pe ace ca heroii noștri. Am zile simpatice, cu pizde apatice. Stăm vraiște și în 2013-14 fără bile, pastile, doar iar chile. Pupile dilatate, cum ne stă bine. Meditez în pistol, bând din briefcore. Ăștia pun cât un tranzistor în șaurma de la Dristor. Fugiți ca de bardă, vor să vă ardă, să vă omoare cu o simplă apăsare de telecomandă. Vă iau banii de la piept și plec. Tehnologie high-tech, dispar ca Men in Black. Îmi fumez iarba, îmi văd de treaba mea. Iar tu, băi milițică, mai dă-te-n pula mea. Muie, garda crede că ne-a luat banii de cuie. Nu cumpărăm, plantăm, deci muie. Eu trag în piept, el suflă în fluier. Cu lanterna în ochii dau la muie, muie. Garda crede că ne-a luat banii de cuie. Nu cumpărăm, plantăm, deci muie. Eu trag în piept, el suflă în fluier. Cu lanterna în ochii dau la muie. Născut, crescut, pe vremea lui Cămătaru aveam doar 2 ghegeturi, Secera și Ciocanu. O mână pe volan, în pulă o minoră. Mă-ndrept spre iad cu 200 de kilometri la oră. Trag de una cu țâțele lăsate. De ei se poate pierde între țâți un porcușor de lapte. Să știi că curul tău a cam belit pula. Că curul spune nu, dar gura spune da. Trag în piept o ard pe străzi ras. Respectăm poliția, statul, banii. Conduși de Băsescu, Vadim sau pe Cali. Miliția ne duce la secție. Să dăm declarații, să ne dea o lecție. Lecția am luat destule, auzi băi Robocop. Am un mili-milion, îmi faci un mini-mini-bot. Muie, garda crede că ne-a luat banii de cuie. Nu cumpărăm, plantăm, deci muie. Eu trag în piept, el suflă în fluier. Nu vă supărați, oare cât mai avem până ajungem jos? La Tescon, cât mai avem? 2 minute? Ok, mulțumesc. Piept, el suflă în fluier. Cu lanterna în ochii dau la muie. Băi, 2014, am eu foițe. 2 brichete să facem o rachetă. Pula mea, tragem un fum, spargem un geam, altfel ne prăbușim pe tavan. Vedem și aici de față, poliția pune sirena, ne duce 200 la oră pe autostradă, 2 minute la Dema. Mulțumim că ați venit după noi, vă respectăm.